că lumea nu are curaj să treacă, n-au curaj. N-au curaj să meargă înainte. Ia. Nu ne mai așteaptă nimeni să ne cere 5 euro pentru bagaje. Hai, 50 de euro pentru că dacă nu vă lasă treceți. Uite bă, nu vă mai dau 5 euro, măi. Nu am mai luat 5 euro de data asta. Totul. Lumea nici nu ne venea să creadă. Mai frânau, să mai uitau în stânga-dreapta. Deja cu mâna pe buzunare, pe portofele, să scoată banii. Ia că a intrat și rămâi în Schengen. De acum putem să mergem și în America fără viză, am auzit. 20 de euro viza. No, de aici, de la Nădlac, deocamdată e tot. Vedem data viitoare când ne întoarcem înapoi cum o fi. Dacă nu ne scot ăștia, dacă nu ne comportăm bine, poate ne scot afară și trebuie să dăm iară bani la vamă, să nu ne cotrăbăiem bagaje. Ciao.